Mă gândeam, mamă, ăsta vorbește de mine. Pentru că eram frumos, eram talentat. Și ce făceam cu viața mea, frate? Mă drogam de dimineața până seara. Pentru că, Bill, poți să ai caviar la mic dejun, poți să ai câte vrei, poți să mănânci ce vrei, poți să ai avion personal, tot ce vrei. Avea nu înseamnă a fi. Zicea prietenul meu foarte tare așa. Avea nu înseamnă a fi. Ha? Alături de mine s-au lăsat și ceilalți membri din formație și acum dăm concerte de binefacere pentru indieni din Amazon. Cred că sunt indieni, tipii ăștia din Amazon. Cum? Cum am ajuns din Amazon? Păi Frank are o casă acolo și la Rio. Și mergem acolo când e iarnă la noi, că e vară la ei, știi? Și când e vară la ei, la noi e iarnă. Și mergem, știi că are un băiat care are grijă de casă, știi? De fapt nu e un băiat, e un tip la vreo 50 de ani, așa, un tip din Europa, din Ungaria. Ungaria e în Europa, cred. Și tipul ăsta ne tot ducea cu barca, Zoltan, ne tot ducea cu barca, în stânga, în dreapta, pe Amazon, să vedem flori, fete, filme, băieți. Și cum ajungem acolo, vedem un sat. Bă, copii, un sat! Copii care alergau desculți în noroi cu câinii, femei care lăptau direct de la sân. Vine șeful satului. I-a târnat obiectul, bă, nu. Era gol și ăsta, adică nu chiar gol, că avea un triunghi de lemn așa și ieșea o chestie. Și zic, băi, Frankie, trebuie să facem ceva pentru ei. Bă, le-am dat iPod-uri. Bă, se uitau la ele, nu știau ce să facă cu ele, mă. Ceasuri electronice, le-am dat țigări, i-am umplut, băi, fumau ca șerpi. Mă, ce ne plăceau, uai, de capul meu. Cum? Cum puteți să ne mulțumiți? Păi puteți să ne mulțumiți acum, mulțumesc. Sau să participați la premiile MTV, da? O să fim sponsorizați de țigările Camel. Da? Nu, trebuie să spun. Ăștia de la Camel ne-au dat foarte multe țigări, au venit cu camioane de țigări, practic au împânzit tot Amazonul cu țigări. Țigări peste tot, Camel, toată lumea. Sau puteți să cumpărați discul, 20% din banii de acolo revin oamenilor din Oceania, din Amazon. Și aș mai vrea să spun două vorbe din el. Vreau să știți că atunci când am compus versurile eram drogat, da. Muzica noastră i-a influențat pe mulți tineri, eram drogat când am compus. De altfel, toată cariera mea a fost bazată pe drog. Toată cea mai bună muzică a mea a fost bazată pe droguri. Asta nu înseamnă că și tu trebuie să te droghezi. Mulțumesc pentru invitație, Bill. Mulțumesc, bună seara. Bună seara tuturor. Mi-e rușine. Oamenii sunt niște tâmpiți. Stau toată ziua și se uită la televizor. La câte un prost de știrist. Mii de morți, grevă, oameni îngropați de vii. În timp ce mănâncă floricele. Gini, vino repede să vezi că sunt îngropați de vii. Adu și floricele mai odată, adu și sare. Sau se uită la Discovery, la un reportaj despre delfini. Sau la un film de Crăciun despre ce vreți voi, cu Jack Lemmon. Sau la un descrierat ca mine. Și cu ce să aleg? Ce să aleg? Mi-e rușine.